Bun găsit, dragi telespectatori! Astăzi în platou, alături de mine, este psihologul Lenche Iuhoș. Te salut, Lenche, bine ai venit la noi! Încântată, vă mulțumesc pentru invitație! Lenche, în momentul în care cineva își propune să slăbească, are nevoie de voință, foarte multă voință. Are nevoie de un target, unul realist. Dar are nevoie și de foarte multă motivație, pentru că nu e ușor. Și noi, femeile, în general, știm acest lucru. Așa este, așa este. Depinde de unde ne alegem motivația. Din punct de vedere psihologic, sunt două tipuri de motivații, intrinsecă și extrinsecă. Cea intrinsecă înseamnă că sunt motivată, eu mă motivez singură ca să fac ceva. Extrinsec este o motivație impusă din exterior, datorită modei sau a unei membri de familie sau chiar a unei observații pe care nici nu știm să cuantificăm sau să etichetăm cine ne-a zis acel lucru. Bune, eu pot să spun, pentru că m-am uitat pe grupurile acestea de femei, de mămici, de cum își propun ele să slăbească. Își pun fotografii pe frigider, își pun remindere pe telefon, își roagă prietenii sau membrii familiei să le atenționeze dacă exagerează. Dar nu este suficient. De foarte multe ori văd mesaje în care se plâng, sunt obosită, aș mânca acum nu o ciocolată, aș rupe 3 tablete de ciocolată. Pur și simplu ajung cu această motivație sau cu răbdarea sau cu foamea la capătul sacului, la fundul sacului, și am nevoie de un pic de încurajare din exterior. Da, e binevenită să avem foarte multe persoane în jurul nostru, mai ales specialiști. Să avem un medic foarte bun, să avem un nutriționist extrem de atent să ne personalizeze cumva nutriția pe organismul nostru și un psiholog binevenit și chiar și un sportiv sau un antrenor personal. De ce? Pentru că aceste persoane vin cumva ca din umbră și te ajută și îți luminează viața, traseul în care tu trebuie neapărat cumva să faci niște schimbări. Pentru că slăbitul este până la urmă o schimbare pe care o introducem în viața noastră. Ce fac oamenii? Oamenii, foarte interesant, tot timpul aleg metodele cele mai simple, învățate de uz și nu este cumva nici de judecat acest lucru, doar că e bine să ne dăm seama când facem niște automatisme învățate din exterior, văzând pe social media sau ascultând de undeva, pentru că acelea nu o să aducă randamente de lungă durată sau vizibile. Chiar sunt persoane care după aceea adaugă niște boli destul de semnificative în spectrul acesta. Deci, din punctul meu de vedere, ca psihologia, cum tratați această schimbare în ceea ce privește alimentația, indiferent de vârstă, e foarte important să te documentezi, să mergi să-ți cunoști corpul, să vezi ce fel de randamente poate să-ți dea corpul. Pentru că poate niște exerciții fizice îmi vin foarte bine pentru mine, poate pentru alte persoane de aceeași vârstă nu sunt așa de adepte, nu au acel ritm de a da jos acele chile, cum se zice, vreau să dau jos chile. Nici nu prea spun că slăbesc. De ce? Înseamnă că îmi doresc să scap de acele chile pe care eu le-am adăugat cumva datorită faptului că nu am avut un control asupra alimentației. Psihologia demonstrează foarte ușor, prin niște cercetări făcute pe comportamente în diferite vârste a omului, cum sunt aceste perioade de a mânca mult. Și iată, sunt niște tipologii. Când mănânc pentru că sunt obosită, înseamnă că mănânc pe bază emoțională. Sau dacă sunt foarte stresată, probabil că în 3 săptămâni pot să mă îngraș, să adaug niște kilograme neștiute cumva, dar îmi dau seama conform cum vorbește corpul meu și chiar hainele de pe mine. În alte ordine de idei este și mâncatul de plictiseală. Deci științific așa se numește. Omul mănâncă când este plictisit. Cercetările arată, sunt niște statistici foarte clare care arată
o bogăție în ceea ce privește adăugarea kilogramelor. Deci cei care mănâncă când sunt plictisiți pentru că nu am ce face, efectiv mănâncă și se îngrașă. Sunt acei prieteni pe care îi vedem ca pe niște hamsteri care rod tot timpul, care au tot timpul niște gustărele în sertar, în poșetă, pe birou și... Sunt foarte drăguți. Da? Da, sunt foarte drăguți și în alte ordine de idei nici nu-i judecăm. Până la urmă, fiecare om își manageriază propria viață, însă prin astfel de discuții pe care noi facem împreună, atragem cumva și atenția conștientă a oamenilor că aveți la îndemână să trăiți sănătos. Nu ne costă foarte mult acel lucru ca să conștientizăm. Merită să ciugules, să mănânc, să adaug ceva în meniul meu. Merită să desfac punga aceea și să o mănânc toată? Sau o pot pune în dulap pentru alte persoane sau pentru alte zile? Foarte important, primul pas este conștientizarea, să-ți dai seama care este cumva limita care îți aduce binele, și aici vorbim despre sănătate, și care este acel pas care deja duce spre niște comportamente defensive nesănătoase, foarte importante. Și atunci, dacă eu îmi dau seama că rând la rând, săptămâni la săptămâni, am început o perioadă să am niște gustări, doar gust. Acel lucru de a gusta, foarte interesant că în creier nu este gustare, este mâncat. Creierul efectiv mănâncă și adoră ce se gustă încet și sigur. Se depune, pentru că organismul nu are nevoie, de aceea doar gustăm. Nu există pentru foamea. Că mă recunosc. Da, așa acum este. când simt nevoia să gust ceva, beau întâi 2 pahare de apă și după aceea văd dacă mai trebuie sau nu. Felicitări! Înseamnă că ați parcurs o etapă de schimbare foarte bună, care va avea o perioadă foarte lungă, vizibil niște schimbări, adică în momentul în care eu aduc niște mecanisme de schimbare în viața mea care sunt sănătoase și cumva proporționate pe viața mea, acele schimbări rămân și se mențin. Aceasta este ultima etapă în schimbare în alimentația noastră sau în orice schimbare. Când pot să zic că am finalizat o perioadă de slăbit? Când pot să mențin acea greutate, acel stil de viață și acele componente care mă duc să cumpăr alimente. Și acelea sunt foarte importante și uite că se spune că să nu mergeți dacă sunteți... Dacă vă este foame sau dacă aveți foarte multe carduri la dumneavoastră sau dacă aveți foarte multe posibilități de a cumpăra, să nu mergeți. De ce? Pentru că creierul nostru adoră tot ce e colorat, tot ce e mare, dorește, chiar vrea. Și din impuls, cumva, apar emoțiile de tristețe. Mi-aduc aminte că nu m-am simțit bine pentru că am auzit un cuvânt care cumva m-a dus într-o zonă neconfortabilă sau nu mi-a terminat un lucru la muncă. Și acel lucru, chiar dacă nu simt, mă stresează, că e acolo, e un tas pentru mâine, trebuie să-l faci. Dacă eu nu îmi aranjez acele emoții și mă duc la cumpărături sau mă duc să mănânc, o să mănânc foarte bine, o să cumpăr foarte bine. Deci cumva există o corelație directă între emoțiile pe care noi le purtăm zilnic și unde le ducem acele emoții. De aceea sunt foarte bine venite aceste exerciții fizice. Să faci ceva cu corpul tău, cu emoțiile tale. Bun, tu lucrezi foarte mult cu persoane care sunt în proces de slăbire sau trebuie să conștientizeze faptul că au nevoie de disciplină. Care sunt cele mai mari, hai să spunem, 3 greșeli pe care le fac oamenii atunci când vine vorba despre acest proces de slăbire, din perspectiva ta a psihologului? Din experiență vorbesc, sunt cumulate aceste comportamente de a vrea repede să slăbesc.
foarte repede doresc și își pun niște deadline-uri foarte apropiate, adică eu în 2 săptămâni doresc să slăbesc, nici nu doresc, că vreau să slăbesc 10 kg, deci e cumva forțat. Creierul meu este forțat, îmi forțez sau cineva dacă îmi spune mie personal, trebuie neapărat să slăbesc 10 kg în 2 săptămâni, nu e un lucru realist, imposibil. Și atunci mă forțez și o să fac niște obiceiuri care mă stresează și la un moment dat abandonez. Un alt obicei care este foarte bine vizibil și văzut la orice vârstă este faptul că eu îmi promit mental, îmi și colorez motivația că doresc să arăt așa, că vine vara și doresc să îmi folosesc aceste hăinuțe foarte frumoase pe care le am în garderobă. Și cu 2 numere mai mici. Sau poate vine un eveniment foarte frumos în viața noastră. Sunt foarte frumoase aceste idei, aceste scopuri de viață, dar e foarte important și aici cade omul, ca și a doua problemă, că nu văd longitudinal traseul. Îmi formulez, acum am, să zicem, un corp care are o ținută, are niște kilograme pe care poate ar trebui cumva să le aranjez un pic. Îmi formez o idee că voi fi cu 15 kg mai micuță, mai slăbuță, mai frumoșică, în cât timp. Dar nu mă gândesc care este efortul, sunt pregătită? Poate din punct de vedere financiar și la aceste aspecte ar trebui să mă gândesc foarte bine, să fac un buget pentru așa ceva, să îmi aloc timp necesar, iar timpul acela să fie sfânt acolo în programul de lucru, timp de mișcare, timp de mers pe jos, cumva să mă țin de mine. Și, ca a treia problemă, îmi fac o promisiune, dar acea promisiune o aud, dar nu mă țin de acea promisiune. Și uite, chiar ai zis la început foarte frumos, o metodă foarte bună ca să discuți cu cineva despre asta și e binevenită și încurajez această modalitate ca să discutăm cu cineva în exterior. Studiile arată că ce îmi doresc și îl expun persoanelor din jur în care pot să am încredere, care mă ajută, care mă ridică, nu mă judecă. Dacă le spun, atunci eu deja îmi formez un alt target. Eu trebuie să mă țin de cuvânt față de mine și față de dumneavoastră. Și cumva inconștient îmi organizează și îmi aduce această disciplină mentală. Deci e nevoie de noi înșine, de voința noastră, de un pic de organizare, dar și de persoană din exterior. Da, e foarte binevenită în astfel de momente să avem persoane în jur în care putem să avem încredere. Deci încredere ce înseamnă? Când fac acel pas și poate mănânc pe ascuns, sau poate gust acel ceva și nu trebuia să am cui să spun. Pentru că dacă nu expun această conversație internă, ceea ce îmi spun eu, iată, nu te-ai ținut de cuvânt, trebuia să mănânci tu sandwich-ul acela când deja ai mâncat, nu știu ce. Deci există o conversație internă. Dacă nu exteriorizez, apare frustrarea față de mine, insuccesul, scade stima de sine foarte ușor și nu mai am încredere în mine și nu mai am forță să mă duc înainte. Expunând și spunând și vorbind despre emoții, deja emoțiile se dizolvă, nu dispar, dar sunt acolo, se dizolvă și devin emoții care ne pun în funcțiune. Devin tristă, nu e nicio problemă, sau puțin m-am enervat sau sunt nervoasă pe mine, însă iată ce am de făcut de mâine. Și bine ar fi, dacă ar funcționa și aici vorba aceea, greșeala recunoscută e pe jumătate iertată. Din 700-800 de kilocalorii un sandwich, 400 s-au și dus așa, bang. Așa este. Așa este, autodisciplina e foarte importantă și sănătatea e atât de prețioasă că merită să faci efortul acela care nici nu-i greu. Oamenilor le e
teamă sau cumva le e frică sau cumva au de multe ori aceea necunoscută, eu așa denumesc, că nu cunosc un drum, că nu sunt citită, că nu mă interesează. Nu am puterea să fac acel pas înainte. De aceea am nevoie de oameni, poate de experiențe de viață, să discut cu cineva care a trecut prin asta, chiar dacă nu am cum să ajung repede la un specialist. Indicat este și subliniez, e foarte importantă prezența specialistului. Dar dacă mai am o prietenă și îmi povestește, ascult povestea, dar nu o duc în viața mea. Deci nu o printezi acolo și neapărat ca o bibliografie trebuie să fie făcută pas cu pas, pentru că nu va fi de succes. Nu va funcționa. Nu. Noi suntem recunoscători că am avut specialistul astăzi aici. Îți mulțumim tare mult că ai fost alături de noi și ne-ai împărtășit din experiența ta. Cu mult drag, cu mult drag. Vă mulțumesc tare mult pentru invitație. Sănătatea e foarte importantă. Să o menținem și să o ținem în mână. Tocmai de aceea, dragi telespectatori, să ne revedem sănătoși!